Salut, eu sunt Max și Max la un nou episod Case Clicker. N-am mai postat Case Clicker de mult și n-am mai pus un clip de mult. Așa, începem prin deschiderea cutiei Bravo, care sper să pice ceva bun pentru că cutia asta e prea rară. Dacă ne pică un cuțel la asta, ne-am scos. În ultima vreme eu când nu filmez, primesc multe cuțite. Du-te! Și că tot stă. Minimal oil. Păi bune. Un Phoenix. Un Breakout. Și un Vanguard. Poate ne-ar pica un cuțit. Hai de capul meu, ce mi somn. Dar nu-mi pasă, eu nu dorm la prânz. Nu, mă, ta. Vreau fire elementul. Fac. Vreau flip knife-ul. Că am primit mult. Uite-l, mă. Am primit multe cuțite. Deci am primit un. Stai să vedem ce primim aici. Și atât. Așa, deci. Am primit Huntsman, am primit bambituri, am primit un Huntsman, am zis, un Bowie knife, un 3 flip knife-uri și cam atât. Cam atât, da. La final, mai aproape toate cuțitele care le-am, adică nu mă dea magii. Nu știu și echipa. Fuck you! Chatul meu. Păi! Tu-ți jocul în cur. Ai de capul. Fița ai jocul. Hai, the dream is real. The dream is fucking real. The dream is dead. Am încercat să filmez niște survival games în Minecraft. Da, o să încep serie de Minecraft. Și era un hacker norocit care avea un hack de speed. Îi bătea pe toți, venea în viteză și te lovea. De ce nu poți să te mai duci, mă, morții tăi de croma? Sunt prea plictisit. Du-te, javră! Dacă îți dădea Nigevu, spărgeam tableta cu tot. Oh my god, 12.000. Ce-am că, unde trec, mai iau bani. Dar uite că am prins bani. O să vindem arma aia după ce mai deschid un Fuse. Ca să fie un cuțit. Dă un cuțit. Azi un cuțit. Și mâine încă un cuțit. E cuțit. Ar fi ceva. Da, mi s-a dus tot noroc, că am câștigat toate cuțitele alea. Mai trebuie să vi arăt. Dacă e în episodul ăsta, să arăt pozele cu cuțitele care le-am primit. Și am făcut banii. Și un Breakout și un Phoenix. Eu deschid mai mult Phoenix-uri. Că astea, frate, la asta am câștigat cel mai multe cuțite. Oh, get wrecked, boy!
sfârșit, flip knife-ul. În sfârșit, Doamne, miluiește-mi. Deci, în sfârșit, am primit flip knife. Tare. Deci, prea epic. Încă un cuțit. Adică 8 cuțite. Să bag piciorul, 8 cuțite. Dacă aș mai câștiga unul acum, ar fi ceva. Ceva care m-ar înspăimânta puțin, dar m-ar și bucura foarte mult. Sau un AVP. Piciorul mătii. De ce am înjurat de un picior? Nu știu. Măta. Dacă n-ați văzut nimic. Nimic? N-ați văzut. Nimic. Absolut nimic. Dacă haide să vindem cuțitul. Gata, avem bani. Ce să mai? Ești ne luăm. Un Wildfire, un Huntsman, din ăsta. Și așa. Poate nimic cuții dintre astea. Mi-ar plăcea foarte mult. Da. The dream is real! Uite azi moți. Stai ăsta, nație, măti. Și costă un rat. Hai, fire. Poate mai câștig un Bowie knife. Aici am dat Bowie. Poate câștig unul mai scund primit. Da! Cum? Ia, în jur. Și nu e Tecno, e pe 2000. Păi mai iau un Wildfire. Haida, frate. Eu dacă câștig 1000 de euro pentru un cuțit, eu îi cheltuiesc imediat. Wildfire. Dă încă un Bowie knife. Vreau un Bowie knife. Dă-mi un Bowie knife. Chiar acum un knife. Am văzut una ca șmecher. Rebuild. Încă un rebuild. Un 7. Și... morți-mă, tideni. Fix. Deci vrea scrie fix la începutul. De parcă mă așteaptă la final. Mi-e somn. Am de pățești voia. Man, nu-i nevoie. Mi-a fost nasoală. Chiar, dar, na, că m-am plictisit toată ziua. Iar, pe 10.000 ani oară. Avem mai... Hai la vântul, tati! Wildfire, nu. Luăm 2 Phoenix-uri, un Chroma, un Vanguard și un Esport. Și după aia încheiem acest episod.
Heaven Guard. Ce se poate mai minunat decât un Heaven Guard? Heaven Guard, scuze. Dă un cuțit, dă un cuțit. Îți zic să-mi dai cuțit, cuțit îmi dai? Dacă zic... De ce mi-aude eco în cameră? What the... Am țin toate jurile mele. Haide, drept. Pic cu asta. Încă unde? Încă un episod ăsta. Hai, pică babu sau cuțit sau ceva și mai bun decât armă roșie sau ceva. În musta cu armă. Fiu. Ce mă rog cu papul. Dă ceva, nenie! Dă ceva, nenie! Morții tăi, Crom, morții tăi. Uite-l! L-am! Croma, ești un cacat! Ai luat vreo 2 croma. Și... Cromatic catacombs. Credeam că zice capatos. Hai da. Hai da. Măta. Deci cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Măcar am prins un cuțit. Deci, eu am fost Max. Ne vedem în următorul episod. Pa, pa.